Ok, acum că s-a încălzit puțin motorul, haideți să pornim la drum. Varianta de față pe care o conduc eu are o cutie automată. Acum țiuie un senzor de parcare, nu știam ce se aude, dar țiuie un senzor de parcare. După cum spuneam, mașina pe care o am eu are o cutie automată. O cutie automată nu neapărat ciudată în modul în care schimbă, pentru că schimbă destul de bine vitezele, dar un pic ciudată în layout-ul ei, în modul în care este pusă aici lângă șofer. Pentru că de obicei, la mașinile cu cutie automată, drive-ul este treapta cea mai dinspre tine, adică apeși pe butonul de siguranță și tragi levierul de viteză cât mai înspre tine, în spate cum ar fi. Numai că aici, dacă facem asta, mașina intră în drive, dar în modul manual. Deci ca să intri în drive, așa cum probabil vei merge 90% din vreme dacă ai această mașină, adică în modul automat, trebuie să tragi levierul nu până la capăt, pentru că din nou ai fi în modul manual, ci un pic mai în față. Ceea ce pe mine mă bulversează complet, pentru că sunt învățat, după cum v-am spus, la orice mașină automată să trag până la capăt levierul. În fine, asta e doar o chestie micuță pe care am observat-o. M-am învățat cu ea. Uneori trag până la capăt uitând în ce mașină sunt și apoi dau un pic în față ca să fiu un drive în modul automat, pentru că e cel mai ușor de condus în oraș așa. Dar haideți să vorbim despre primele impresii când te urci în Suzuki SX4. În primul și în primul rând, poziție de condus înaltă. Și e normal să fie așa, este un SUV. Stau foarte sus, văd totul în jurul meu. Chiar vizibilitatea este foarte bună în această mașină, chiar și în spate. Veți vedea acum vom merge prin niște intersecții unde vizibilitatea nu este chiar cea mai la îndemână. Dar da, e foarte bine din acest punct de vedere, văd foarte bine în jurul meu. Acum, există și câteva chestii care m-au uimit mai puțin plăcut când m-am urcat în SX4. În primul și în primul rând, scaunul șoferului, și bine, și scaunul pasagerului cred, dar în primul rând scaunul șoferului, pentru că aici stau eu, mi se pare că este un pic cam larg, este făcut pentru persoane un pic mai... Claxoanele din București. Este făcut pentru persoane un pic mai voluminoase, cred, acest scaun, pentru că nu, din părți, din laterale, nu mă simt foarte bine ținut în scaun, ba chiar am cam mult joc, mai mult decât ar trebui, ceea ce este un pic ciudat, pentru că scaunele de pe Vitara mi-au plăcut foarte mult și erau mult mai sportive decât aș fi crezut eu că ar putea fi mașina. Mi-au plăcut foarte mult și la aceleași scaune mă așteptam și aici. Poate că sunt aceleași, nu mai țin eu minte, nu știu, dar aici mi se pare un pic ciudat scaunul. Parcă nu mă ține atât de bine cum o făcea scaunul din Vitara. Lăsând acest lucru la o parte, acest mic inconvenient, la interior există și câteva plusuri. Dacă mai țineți minte, la Vitara am spus că poate mica dezamăgire la interior era faptul că mașina aceea avea doar plastic la interior. Adică și pe bord era foarte mult plastic. Un plastic dur, ce părea a fi de calitate, dar plastic. Și mașina de atunci, țin minte, Vitara, chiar pe ușă avea o zgârietură. Deci asta e problema cu plasticul, în timp dacă se zgârie, acolo rămâne zgârietura aceea. Aici, pe SX4, pe bord există câteva materiale mai plăcute la atingere, dar doar aici, în față, fix în fața șoferului și a pasagerului. Mai în spate e tot plastic și pe uși e tot plastic, doar aici un pic, să zicem, unde îți odihnești mâna, este un material un pic plăcut la atingere, dar în mare parte este în continuare plastic. Și aici, pe consola centrală, cotiera este acoperită cu o chestie care seamănă cu pielea, nu știu dacă este piele naturală, dar este acoperită cu un material plăcut la atingere, dar în mare parte, în continuare, este plastic. Acum, nimănui nu-i place plasticul la interior, dar eu aș putea să iert mașina asta pentru că ea folosește plasticul, cred eu, pentru un motiv un pic mai nobil, și anume pentru două motive nobile. Pentru a salva din costurile de producție, unul la mână, și doi la mână, pentru a salva din greutatea mașinii, din masa mașinii. Pentru că atunci când... Să lăsăm acest autobuz să treacă. Hai, domnule, 135. Așa. Cum spuneam,
pentru că atunci când reducem masa unei mașini, cu siguranță se va reduce și consumul și cu siguranță va fi și mai ușor de condus. Deci mai multe lucruri se îmbunătățesc. Prin urmare, interiorul, în ciuda faptului că din punct de vedere al desenului arată chiar foarte bine, simplu, totul este vizibil, poți să ajungi foarte ușor la toate butoanele, la controlele pentru climatizare, la controlele sistemului de infotainment, este foarte ușor de ajuns la toate, dar materialele lasă un pic de dorit, dar îi iertăm pe cei de la Suzuki pentru acest lucru, pentru că, după cum am spus, au motive întemeiate pentru care fac acest lucru. La interior, japonezii continuă cu acel sistem de infotainment care mi-a plăcut foarte mult la Vitara, cu un ecran foarte ușor vizibil, arată foarte ca o tabletă, ca un iPad mini, așa, o rezoluție foarte bună, ușor de folosit, 4 funcții principale, și anume media, navigație, telefon și Smartphone Link. Smartphone Link, atenție, este doar pentru Apple CarPlay deocamdată, nu și pentru Android Auto. În schimb, există conectivitate Mirror Link, care oarecum substituie Android Auto, dar nu e chiar Android Auto. În fine, niște chestii pe care încearcă ei să le facă, dar știm din surse sigure că acest sistem va avea la un moment dat și Android Auto. Acum intrăm în intersecția pe care eu o numesc intersecția testul de foc pentru vizibilitatea unei mașini. Acum veți vedea că după ce vom intra în această intersecție, este vorba de intersecția Alba Iulia din București, la ieșire din această intersecție va fi un pic ciudat, pentru că trebuie să dăm prioritate celor care vin din dreapta, oarecum din dreapta spate, veți vedea că vin ei. Iată, acum ajungem să ieșim din acest sens giratoriu, din această intersecție, și aici trebuie să dăm prioritatea celor care vin din acea parte. Ca să pot face acest lucru, trebuie să văd foarte bine prin geamul din spate. Și chiar văd foarte bine. Da, n-a fost nicio problemă. Cu unele mașini mă chinui foarte mult să văd în spate când trebuie să dau prioritatea acelor mașini în această intersecție, dar aici chiar am văzut foarte bine, a fost foarte ușor. Și da, deci la capitolul cât de folositoare este această mașină în oraș, foarte. Suspensia lui SX4 este poate un pic mai dură decât mă așteptam, cel puțin un pic mai dură pentru un SUV, dar acesta nu este neapărat un lucru rău și veți vedea de ce. Pentru că mașina aceasta, pentru un SUV și chiar pentru o mașină în general, stă foarte bine în curbe. Din nou sunt uimit de acest lucru, am fost uimit și la Vitara. Vitara se conducea ca un hatchback, ca un hot hatch, ca să spunem așa. SX4 nu este chiar la fel de plăcut la condus decât Vitara, aș spune eu, dar e mult mai bine decât orice SUV greoi. Această mașină are undeva la 1.200 kg, poate un pic mai mult din cauza plafonului vitrat, dar undeva prin zona aceasta. Și cu cei 140 de cai, credeți-mă, e destul de sprintenă. Și că tot v-am pomenit de cai putere, motorul este 1.4 Booster Jet benzină cu această conectat acestei cutii automate. Acum, 1.4 benzină Booster Jet, poate vă sună cunoscut, exact motorul acesta l-am avut și pe Vitara S și acolo mi-a plăcut foarte mult, pentru că, din nou, datorită masei reduse și datorită acestui motor, mașina era foarte, foarte sprintenă. Mult mai sprintenă decât m-aș fi așteptat eu să fie o mașină din clasa Vitarei. SX4 reușește același lucru. Acum ne vom opri și veți auzi, sau nu veți mai auzi, motorul, pentru că da, există sistem start-stop, gata, s-a oprit. Dar când vom pleca, și aici voi continua pe tema sportivității lui SX4, pedalele acestei mașini, nu știu exact cum sunt setate, dar nu trebuie să apeși foarte mult ca mașina să facă destul de mult. Adică, atunci când voi lua piciorul de pe frână, când se va face verde și voi lua piciorul de pe frână și voi pune piciorul pe accelerație, nu voi accelera foarte mult, dar mașina va pleca poate un pic mai repede decât mă aștept eu. Accelerația nu este foarte progresivă. Are un zvâc foarte mare la început și apoi nu se întâmplă multe chestii până când mai urcă un pic până pe la 3000, cam așa, până mai urcă motorul, turațiile,
și abia atunci se mai întâmplă ceva. Acum, iată, eu nu am apăsat foarte mult pe accelerație, dar deja cei din față, care și ei circulă destul de repede, mă cam încurcă. Acum vom face dreapta și veți vedea, sau nu știu dacă vă dați seama, dar în curba aceasta pe care eu am luat-o accelerând, n-a avut nicio problemă SX4. Și acum că toți suntem în linie dreaptă, haideți să punem un pic în modul sport, pentru că avem și un mod sport. Și haideți să vă arăt ce poate să facă Suzuki SX4. E foarte sprinten. E foarte, foarte rapidă, vă jur. Este foarte rapidă această mașină. Gata, o punem înapoi în modul automat pentru că suntem în oraș. Trebuie să știți că am fost în limita de viteză, așa că să nu mă certați. Continuă să mă uimească cei de la Suzuki, pentru că filozofia lor este una bună. Mașini cât mai ușoare, pentru că așa se poate îmbunătăți fiecare componentă, fiecare caracteristică a mașinii. Asta înseamnă și accelerație, și statul bine în curbe, și consumul. Toate aceste lucruri sunt îmbunătățite din cauza masei reduse. Și accelerația, după cum ați văzut, el la ea acasă în această mașină. Deci pentru oraș, din nou, foarte, foarte, foarte bine Suzuki. Dar o astfel de mașină nu are niciun rost dacă nu este practică. Totuși, cei de la Suzuki s-au gândit și la asta și SX4 poate căra cu ușurință 3 persoane pe bancheta spate. Bine, poate nu chiar cu ușurință, dar 3 persoane de, să zicem, nu știu, 70 de kilograme, 65 pe aici, pot încăpea pe bancheta spate fără probleme. În portbagaj există destul de mult loc și îmi place foarte mult portbagajul pentru că este destul de adânc și cu o deschidere destul de largă încât să poți să bagi, nu știu, tot felul de lucruri pentru o călătorie la schi sau ceva de genul ăsta. Pentru că, din nou, trebuie să ținem minte, această mașină are tracțiune integrală permanentă. Deci puteți merge la munte fără nicio problemă cu această mașină. Și dacă mergem la munte, există și un mod snow aici, ca să putem ieși din situațiile mai puțin plăcute. Acum, noi fiind în oraș și pentru că încă nu a nins, nu prea pot să vă demonstrez ce poate să facă în modul snow, dar și acolo, credeți-mă, e foarte bine. Există și un mod lock, unde mașina blochează diferențialul și cred că acționează ca un fel de reductor, astfel că nu se turează foarte mult, dar folosește cât mai mult cuplu pentru a ieși din tot felul de situații neplăcute. Deci SX4 până acum pare a fi mașina ideală. Merge și off-road, sprinteră în oraș, ușurică. Consumul, hai să vă spun de consum. Deocamdată sunt la... Pentru a opera computerul de bord din fața șoferului, există două butoane, dacă mai țineți minte, ca la... Acesta a fost sistemul mașinii din bord, care îmi spunea că dacă nu pun frână, voi intra în taxiul din față. Și asta a fost foarte drăguț din partea mașinii că mi-a spus asta, pentru că da, avem și câteva safety features. Acest Collision Prevention Assist, ceva de genul ăsta, nu știu exact cum se numește. Dar da, dacă tu nu pui frână și în fața ta există un obstacol, ca o mașină sau orice altceva, mașina începe să, ți-a auzit, să țipe la tine. Și dacă nu pui frână, ar putea chiar să pună ea frână în locul tău. Deci, din punctul ăsta de vedere, încă un mare plus pentru SX4 în oraș. Revenind la computerul de bord, voiam să vă spun că pentru a opera computerul de bord din fața șoferului sunt două bețigașe, unul într-o parte și unul în cealaltă parte, exact ca la Dacia 1310. Mai țineți minte când trebuia să setați ceasul cu bețele alea pe care trebuia să apeși așa lung? Și exact așa este și aici. Și că tot voiam să vă spun de consum. Acum sunt la un consum mediu de 8,1. Atenție, este benzină. Benzină 1.4 turbo și o cutie automată. Deci, până acum e bine. Eu cred totuși că va mai scădea un pic, pentru că am și făcut câteva accelerații mai nervoase pe aici pe acolo. Și acum, de acum încolo voi conduce normal, mai cu mințel, să spunem. Deci consumul de 8,1, din nou, foarte bine. Acum că ne-am oprit iar la un semafor,
Haideți să vă arăt poate lucrul care mie îmi place cel mai mult la mașina asta, și anume plafonul acesta vitrat care se deschide. Da, se deschide. Continuă să se deschidă. Este, nu știu dacă vă dați seama cât de mare e deschiderea, dar pot să vă spun că până și cei din spate ar putea fi cu capul în aer dacă s-ar ridica un pic pe vârfuri. Eu nu mai spun, dacă ridic o mână, iată, sunt în afară. Este foarte mare deschiderea și mă simt, am spus asta și într-un live pe Facebook pe care l-am făcut ieri, mă simt de parcă Suzuki SX4 ar putea fi numit cu ușurință, ar putea fi numită cu ușurință Suzuki SX4 Targa. Pentru că deschiderea aceasta este foarte mare și îți dă o senzație foarte interesantă de spațiu și de libertate. Cam aceeași senzație pe care ți-o dă și o decapotabilă. Bine, nu vă gândiți că este Mazda Miata, dar e foarte tare. Acum, dacă vă gândiți cât costă oare această mașină pe care eu până acum am super lăudat-o, e bine, Suzuki SX4 în varianta pe care o avem noi, 1.4, 140 de cai, booster jet și cutia automată, ajunge la aproximativ 23.500 de euro. Și țineți minte, aceasta este echiparea cea mai înaltă. Deci un Suzuki SX4 mai scump de atât nu veți putea să vă cumpărați. Mai ieftin, în schimb, veți putea. Având în vedere că aceasta este varianta cu toate jucăriile, camera pentru marșarier, senzor de parcare, sistemul acela de siguranță care piuie când te apropii de o mașină, plafonul vitrat foarte tare. Având în vedere că toată această mașină costă 23.500 de euro, cred că e chiar un preț bun, nu-i așa? Cei de la Suzuki au această reputație de a face mașini ieftine. Dar atenție, ieftin nu trebuie să însemne și prost. Ieftin poate să însemne și bun. Până la urmă, Suzuki este o marcă japoneză și japonezii, nu știu, ați văzut și voi cum au reparat o autostradă în o săptămână. La noi o autostradă se face în o, nu știu, o eră glaciară, ceva de genul ăsta. Deci nu prea sunt ei genul de oameni care să facă lucrurile pe jumătate. Nu știu acum, dacă aveți, spuneți-mi dacă sunteți proprietari de SX4 sau de Vitara S sau de Vitara sau de Swift sau Ignis sau Jimny, orice Suzuki. Vă rog, comentați și spuneți-mi cât de mulțumiți sunteți voi de mașina voastră și dacă fiabilitatea a fost cum trebuie. Până acum, eu sincer nu am auzit pe nimeni care să se plângă de un Suzuki, dar dacă voi știți, spuneți-ne și nouă, împărtășiți cu noi toți în comentariile acestui video. Eu pot doar să vă spun în încheiere că pentru 23.500 de euro nu văd ce altceva ai putea să-ți mai cumperi în clasa asta, care să aibă atât de multe chestii și să fie o mașină atât de ușor de folosit în mai multe scenarii. Și în oraș, și chiar pe serpentine, aș spune. Bine, nu chiar atât de violent, dar și acolo poate să fugă, și într-un mediu în care ai nevoie de 4x4. E o mașină care cam poate să le facă pe toate, nu-i așa? Din nou, și consum bun. Nu prea am ce să-i spun. Singurele chestii care nu mi-au plăcut, v-am spus, scaunul acesta care mi se pare un pic ciudat, poate este un pic cam mare pentru mine, și interiorul plasticos, dar au ei motivele lor pentru asta. În rest, pentru 23.500 de euro, dacă voi puteți să-mi spuneți o altă mașină nouă pe care voi v-ați cumpăra-o în locul lui Suzuki SX4 din clasa aceasta, vă rog, ziceți-mi în comentarii și dezbatem împreună. Prieteni, acesta a fost review-ul nostru la Suzuki SX4. Dacă v-a plăcut, dați-ne un like. Dacă nu, e un buton și pentru asta. Și dacă vreți să mai vedeți și alte astfel de review-uri, atunci vă rog, abonați-vă. Până data viitoare, ne vedem pe E-Blog Auto, unde va fi și review-ul scris mai pe larg al lui Suzuki SX4. La revedere!